iubit. Iubiții mei, ne așteaptă evenimente grele. În curând, starea noastră se va schimba, drepturile noastre se vor lua. Și dumneavoastră și eu avem nevoie să ne umple Dumnezeu de Duhul Sfânt. Dar pentru aceasta trebuie să luptăm în rugăciune. Trebuie să punem inima la rugăciune. Că nu este o muncă, dacă cineva, vorbesc cu mântuiește acum, face cineva clătite și nu pune inima la ele, să uită, povestește, e sală, nu, e nici clătitele, nu ești bilanță cu mine. Dar la ce pui inima, ești foc, urechi, ești atitit acolo, se iese de calitate. Haideți să punem inima la lucrare. Că cel ce ne poate da biruința e Domnul Iisus. Pentru că omul s-a urcat de acolo, dar nu s-a urcat să vadă așa, că de sus nu se vede crujul. Nu? El s-a urcat acolo și a închis ochii. Duminică m-a ajuns la fetele în Arad și trecând așa printre rânduri, erau la rugăciune, unii povesteau întrebări, râdeau. Unii frate nu știu cum vin la adunare. Păi că venim la adunare, ce nu venim înșezătoare? Păi în adunare venim să ne rugăm. Amin. La rugăciune închidem ochii, deschidem gura. Eu nu venim la Bacuc, m-am dus la locul meu de stradă și stăteam pe turn ca să vechez. Și să văd. Ce are să-mi spună Domnul și ce va răspunde la plângerea mea? Domnul mi-a răspuns și a zis, scrie prorocia și stapă pe table, ca să poată citi ușor. Căci este prorocia că evrem este hotărâtă, să apropie de împlinire și nu va minți. Dacă se robește, așteaptă că va veni și se va împlini negreșit. Amin. De ce am venit cuvântul acesta, seara aceasta, pentru noi toți? Noi trăim în vremea sfârșitului. Și vedem noi cei care citim Biblia, cei pe care Dumnezeu ne-a mântuit, cei pe care Dumnezeu ne-a bătut acolo Domnul Sfânt. Ne-a vorbit prin cuvântul Scripturii, prin prorocie, ne-a vorbit prin făgăduințe împlinite, prin dorări, prin nevoi. Ne-a vorbit prin vise, prin multe feluri, Domnul să fie lăudat pe Domnul. Dar o spun ceilalți care nu au avut parte de nașterea din locul lor. Și să vină cum trece timpul pe care regrese. Cu ce săptămâna, cu ce luna, cu ce alu. De la finele anului, evenimentele de afară, sub presiune puternică, se derulează și ar vrea să strige la noi, la pocăiți, deșteptare. De ce? Poate cineva să supără ceva de legut când ne face că Domnul nu? Când ești obosit, eu conduc mașina mai mult și oboseala câteodată parcă scade capul fără să fie. Și vremurile care sunt, și păcatele multe ne-au obosit spiritual. Și diavolul vrea să împună dosarea de ațipire și împăratul lor, Domnul Iisus, e aproape să vie. Doamne, întărește-ne să vedem până la capul. Că n-am vrut decât am legat o porțiune din drumul pocăinței, de când Dumnezeu ne-a chemat pe unii dintre noi să mai demult, pe alții mai curând, pe alții mai de curând. Să ne aducem aminte de clipurile acelea din dragostea din triști, de rugăciunile noastre, de citirea noastră în Biblie, de venirea noastră la adunare cu bucurie, de sorbirea cuvintelor, de lacrimițe de ceau pe eu, de zilele de post. Și în ori parcă a rămas doar la mine. Și Dumnezeu ar vrea să fie o realitate, că acolo scrie, nu că au pierdut dragostea, au părăsit. Adică am renunțat la citirea Bibliei. A renunțat la timpul de rugăciune și stărinitatea rugăciune. A renunțat să vină și marți și joi la adunare. A renunțat la timpul ăla de post, l-am tot redus. Am devenit uneori chiar pasiv în casa Domnului la cuvintele lor, dacă ceva nou, dacă nu rămâne rece. Doamne, te rugăm, dă-ne o inimă de carne la Domnul. Acolo scrie un cuvânt greu în Apocalipsa, că dacă nu vine și ea, greu lucru. Să iei Dumnezeu unui om, să iei unei biserici, unei familii, să iei sfârșitul, vine în orucire. Omul la omul în întuneric, familia aceea, biserica aceea. Și diavolul duce lupta asta cu noi, încât să determine pe Domnul să ia sfârșitul. Dar ce vine în biserică, mai rămâne sfârșitul, nu? Acolo înseamnă că în sfârșit ce se făcea? Se punea un gelin și ardea flacăra. Înseamnă că acolo dragoste fierbinte, focul arde, îi foc în gântare, îi foc la rugăciune, îi foc la predică și focul ce face? Nu duce căldură, nu? Dacă focul se strânge, răceală. Noi spune, ne-a răcit. Doamne, binecuvântă-ne să ardă focul. Amin. Și omul acesta s-a hotărât prorocul. Dacă
Cum am citit, m-am dus la locul meu, dar unde a fost? Eu trebuie să vin înapoi la locul meu. Înseamnă că eu m-am fost la locul ăsta de aici? Și l-a părăsit? El știa de locul acela. El știa că locul ăla trebuia să duc acolo, răspunde Dumnezeu. Adică ce vrea să spună? Dacă noi ne abatem și ne birie, răutatea, minciuna, clevetirile, judecățile, cât de diavolul între noi, nu? Noi ne-am părăsit locul. Și dacă cumva ne-o birit postare, noi trebuie să ne întoarcem la locul nostru de strază. Este un loc de strază pentru noi pocăiții, pentru copiii Domnului. În smerenie. Ăla e locul de strază. În ascultare, în frică de Domnul, în dragoste, în părtășie cu frații. Doamne, dacă cumva ne-am dus de la loc, ajută-ne și pe noi ca pe proroc să venim la locul de strază. Femeia din Samaria, după ce s-a întâlnit cu Domnul Iisus la frântieră, avea o nedumerire, chiar că era în păcat. Lupta era acolo, unde adevărata închinare. După ce Domnul i-a rezolvat problema, i-a spus de starea ei, o venit cu punctul spiritual, o zis, da, să-mi spui care este adevărat închinătoarea că ești Mesia. Că noi zicem că voi spuneți că la Ierusalim, noi spunem în altă parte. Și Domnul a tras o linie pentru toți. O scăni la Ierusalim, nici în Samaria. Că acum a venit ceasul. Adevărat închinători? Pentru și în adevărat. Ce vrea să spună? Noi trebuie să fim plini de Duhul Sfânt și să trăim viața potrivit cu ce scrie aici. Și atunci suntem la locul de strajă. Atunci Dumnezeu ne răspunde ce carte Apocalipsii de Ioan în ziua Domnului era. De mila adunare să fim în firea pământească. Un loc rău, o judecată, o nemulțumire, rădătă a parțerfirii. Sau suntem la adunare, ne-am smerit, suntem pe Domnul, cuvântul care ne vorbește, ne vorbește nouă, a luat firul de legătură, suntem în Duhul. Dacă cineva e în firea pământească în seara asta, Doamne ajută-ne să o scuturăm. Să venim în Duhul. Fac aici o puțin paranteză. Cuvântul Domnului spune din sal, oamenii lui Dumnezeu au arătat cât de plăcute sunt curțile tale, locașurile tale. Templul, îți dau o stări. Venirea noastră la adunare putem asemăna cu venirea în curtea Domnului. Din curte se întâmplă câteva lucruri. Salmul 73, îl arată pe Asaf, el spunea că și-a curățit inima. Și-a curățit-o de dragul Domnului, să placă Domnului. Și pentru că a curățit inima, omul acesta o parte de încercări. Și săracul s-a supărat să zic, eu s-a lovit în fiecare dimineață. Păi, e normal pentru un om care iubește pe Domnul să-i curăță după ce deschis aici, să apropie diavolul dușmanului, ca o de facă în lui, casei lui, să-l tulbure, să-l lovească, să-l vazucărească cei din jur. Și de acolo s-a uitat și s-a uitat nu unde trebuia. El s-a uitat la cei din jurul lui. El trebuia să se uite la Domnul, unde trebuie să mă uit și eu și dumneavoastră. Doamne, ajută-ne să ne uităm la Iisus. Amin. Să s-a uitat la oameni. Când s-a uitat la oameni, a văzut alții mai fericiți, care nici nu trăia pocăința ca el, nici nu și-a curățit inima, și îi descrie acolo în urmă discuția. Și la un moment dat a început să clate, zice, dacă aș vorbi ca ei, aș fi credincios poporului pocăit, mântuit de Iisus. Dar la urmă, din curte s-a mutat de temă. Adică din starea asta unei luptele, unei lupta asta în noi, privind la alții, cu jind, cu răutate, cum la le merge mai bine, eu vorba mai mult. Sunt multe, lista ar fi largă. Dar deci am intrat în templul tău. Și acolo s-a întâmplat ceva. În templul totdeauna se întâmplă ceva. În Duhul totdeauna se întâmplă ceva. În templul s-a luat ochelarea de pe ochi, s-a luat părul de pe minte, era în prezența Domnului, și acum privea din perspectiva lui Dumnezeu. Cum zice salmistul, prin lumina ta vede lumină. Când a privit din lumina lui Dumnezeu, a văzut altfel. O zis, oamenii ăștia care au de toate scadomitoarele, s-au zis de pentru pe ei. Dar eu sunt totdeauna cu tine. Slavă Domnului! Și-o spune am intrat în trecul tău. Și acolo zis, eu sunt totdeauna cu tine. Măi, când au zis cu spatul tău, mi-a luat de mână și nu vei duce slavă. Iubiții mei, Domnul Iisus de multe ori venea la adunare și mulți frați rămâncă în curte. Puțini intră în templu. Zice în Evrei 10 cu 19,
prin sângele Lui, avem intrare în templu, locul prea sfânt, împărtășia cu Tatăl, cu Domnul Iisus. Dacă venim prin sângele acesta, trebuie să venim cu sinceritate, începând de la gânduri, vorbe, tot ce e noi, și atunci intrăm în părtășie cu El. Și cine intră în părtășie cu Tatăl, e dezlegat din pământ. Nu-i pasă să se întâmplă aici. El e bucuros că e copilul lui Dumnezeu. Îl vede pe Domnul că e cu El, că îl ține de mână. Nu primarul din Cluj. Nu. De mână îl ține Iisus. Amin. Doriți dumneavoastră să ne ține Iisus de mână? Doamne, ajută-ne să venim la locul de stradă. Dar vreau să dăm o poveste, unui prolog. Dar asta e povestea mea. Și povestea dumitale. Am avut un loc. Nu striga cu stângă deodată. La locul ăla taină. Adică aveam un loc unde ne puneam genunchi. Și acolo stăteam cu Domnul. Ori pe genunchi, ori cu capul plecat pe podea, depinde de situație. Și acolo îi povesteam la Domnul Iisus. De ispitele noastre, de luptele noastre, de eșecurile noastre, de ce scrie în Biblie, Doamne, te rugăm, adune la locul tău. La locul tău. Psalmistul în 139 o prins, ca om, o să zic, nu mă om, chiar dacă sunt prorom, chiar dacă sunt împărat, o zic, Doamne, cercetează-mă și cunoaște-mi inima. Încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. Asta cu vreodată rugăciunea asta. Să te încerce Dumnezeu, nu-i chiar simplu. Dar e mare folos? Mare curaj al lui. Nu? Să încearcă, mă, și cunoaște mine, dacă sunt pe o cale rea, adu-mă pe calea veșniciei. Da, bine, dar tu nu ești sigur că ești pe calea Domnului. Ești pe calea veșniciei, nu? Eu sunt om mărginit, diavolul. E un mare înșelător. Ușor mă poate păcăli. Și dacă de undeva mi-a sucit mintea, privirile, m-a făcut să vorbesc ce nu trebuie, Doamne, adune pe calea veșniciei. Amin. Știți care e calea veșniciei? Una din ele. Dacă știi că suntem. O să mă iubiți unii pe altul cu unul. Dar dacă nu ne mai iubim pe altul, mai sunt pe calea veșniciei. Devenit venit, nu la altul mare. Dar porunca sunt așa. La asta e ca un imperativ. Nu te lasă să mă alegi. Și vă dau o porunca nouă să vă iubiți unii pe altul. A, de ce nu mai pot? M-o supăra, m-o jigni. Uneori intră răceala până și familie, e supărată soția pe soț, soțul pe soție, copiii pe părinți. Diavolul e o praznă. Și vine să rupă relația de dragoste. Cea mai frumoasă stare și cea mai înaltă pentru noi e iubirea în Hristos. Amin. Dacă acum am căzut de acolo, Doamne, ajută-ne să ne ridicăm. Amin. Nu de oriunde ne poate răspunde Dumnezeu, să știți. O să știa că este un loc unde trebuia să urce. Aduc aminte de unde? Căderea cum? În sus sau în jos? Toate de cădere este jos. Și atunci când noi am căzut în România, am căzut în Ceac, am căzut în judecată sau în altă, lista poate continua, nu din toată. Noi trebuie să ne ridicăm de acolo. Cine cade și nu? Eu trebuie să-mi dau seama că am căzut în raport cu voia lui Dumnezeu. Eu trebuie să strig la Dumnezeu să mă ajute să mă ridic și să am tot în 139. O vrut ce așa la să ridice, că a fost om și-o dorit pe Dumnezeu. O, Doamne, spun că ai prea înaltă pentru misoare. Du-mă tu! Doar așteaptă să fiu sincer, să zic, da, Doamne, văd că nu mă pot ridica. Dar te rog, ai milă și ridică-mă tu. Ce spuneți de iubește? Domnul Iisus. Vrea să ne ajute Domnul Iisus. Interesat de noi Domnul Iisus. Eu vreau, poate vă pare ceva normal. Pe cine îl urește Iisus să ridice mâna sus? Pe cine îl urește? Da. Pe cine îl iubește, poate ridica mâna. Păi pe toți îl iubește, slavă Lui! Păi dacă ne iubește, El vrea să ne ajute, nu? Vrea să ne facă bine, vrea să ne ierte. Dacă e nevoie, astăzi David în Psalmul 51. S-a uitat omul, vă scrie și-a stricat inima. Ce să faci cu inima rea? Păcătești mai departe. Cântești mai departe. Te cerți mai departe. Ce poți face cu inima rea? Și omul acesta care a descoperit păcatul, a avut înțelepciune. A zis, Doamne, dă-mi inima nouă. Pune un dulneor și statorul. Dă-mi iară bucuria mântuirii. Și asta a căzut. Și trebuia să ridice. Cu inima asta degeaba mă ridic.
Dacă vă stați în inima, e de dată la plăcerea lui putregătoare, e legată de bani, de câte nu se poate lega inima noastră? Să rugăm pe Domnul, Doamne, dă-ne o inimă nouă! Amin. Și nu. Păi numai cu inima nouă poți sluji pe Domnul. Numai cu inima nouă poți face ce scrie aici. Numai cu un nou poți răbda. El și-a arătat în continuare dorința că vreți să-i înveți pe altul. Cum? Tu care ai găsut vreți să-i înveți? Păi din starea de joc nu poți învăța. Că oamenii în căderea lor îi învață la nivelul lor. Dacă Dumnezeu ridică, ei învață din perspectiva lui Dumnezeu pe oameni. Că ți-a primit că sunt atâtea lucruri bine adunări. Că sunt cădere, oamenii s-au ridicat din perspectiva căderii îi învață. Frate, dar așa am făcut și eu. Dacă vin din perspectiva lui Dumnezeu, îi înveți cum scrie, îi duci spre Dumnezeu, îi pui în brațele celui ce poate să țină pentru eternitate. Slavă Domnului! Amin. Întrebarea mea pe dumneavoastră, aveți o problemă? Toți avem. Toți și orice are scuzare, are probleme. Într-un Domnul rezultat de fiecare zi, are necazul ei. Păi la necază se trebuie putere, se trebuie răbdare, se trebuie înțelepciune. Multe ne trebuie. Nu? Și omul acesta avea o problemă, a urcat unde era la locul lui. I-am avut un loc al meu. Și vreau să fie dumneavoastră, fiecare știm unde suntem. Mai jos sau mai sus. S-a vizit, ziceam, 15 din țară. Cine va locui? Pe muntele tău. Și el enumera acolo cine poate locui. Dacă cum am dumneavoastră să eu, am coborât pe la poala muntelui. Că oricine urcă, suflă mai greu puțin, nu? Simte că face un efort. Transpiră. A cine urcă și cu el? Cum urci pe munte mai sus, mai greu. De coborul la vale, poți să vii cu mâine buzunar, dacă vrei. Te pot spune că buzunul că se vii la vale, dar la deal nu e asta. Să că cum am coborât la poala muntelui, din ora lucrurile numesc. Doamne, fie sara când se ridice Duhul Sfânt la locul de cerul. Căci numele dumneavoastră și al meu, nu l-a scris un om de pe pământ. Domnul Iisus l-a scris în cartea de zi. Ne aparținem cerului, dragii mei. După noi va veni Domnul Iisus. Poate unele cuvinte ni se par înțeltoare sau poate ne deranjează, dar vreau să vă întreb dumneavoastră, sunt o pastilă înghițită și o siringă când îți dă injecție. Eram odată în Târgu Mureș la clinica de oftalmologie și doctorița de acolo era o profesoră conferențială și o scutit să facă o injecție nouă. Când am auzit, m-am întors în partea asta să mă duc în corp. Parcă nu puteam suporta că se facă injecție nouă. Sunt injecții care se fac în loc. Sunt injecții care se fac în foarte când scot măsările. Sunt altele care se fac coloană când vreau să te opereze. Nu? O pastilă, un ghiș, o gama de... O cană de apă, sau o gură de apă, depinde de apă. Dar injecția când îți spune că toate te strângi și zice asistenta, nu vă acordați. Asta e și inima noastră. Când vine mustrarea, parcă ne încordăm. De-aia nu vine să ne facă rău. Ea vine să ne scape de rău. Și să ne facă să fim mai buni. Domnul să fie lăudat. Și întrebarea următor. Aveți ceva să vă răspundă Domnul? Dar trebuie să fie pe poziție. Om să înțeles că de la poziția acolo pot vorbi cu Dumnezeu, nu de oriunde. Dacă ești în înțelegere cu cineva, dacă ești în ură, dacă ai oameni care ți-a zipat, nu-ți poate vorbi. Te rog să duci tu, și eu, și dumneata. Nu mă ascultă Dumnezeu, nu se poate. Când ne urcăm la locul care trebuie, ne ascultă aici să vedem. M-am dus la locul meu de strajă să cheam pe tur ca să... Eu ultima am înțeles cuvântul acela din Luca, capitolul 18, că este Domnul necurmat, când a venit de dragoste din tine, a venit de la ortodox, din lume. Era frigul ăla mare, atunci, prin 87. Nu puneam că celălalt plecam să mă rog, dar nimeni nu poate ruga 24 de ore. Am înțeles că trebuie să rogi 24 de ore. A nimeni nu s-a poate, că nu s-a răscutat la cum. Mai târziu, eu luat Dumnezeu, mă rog, de pe minte, o să nu așa băiat. Altfel, necurmatii, să te rogi pentru o problemă până la rezolvare. Că acolo, Domnul și-a arată, judecătorul nedrept și văduva. Văduva era necăzită, că s-a dat poziție. Și zice că în fiecare zi apărea la poartă. Și la un moment dat s-a supărat. De Dumnezeu nu mă tem. Stai clar la mine.
De oameni nu mi-e rușine, dar pentru că mă întorc, mă găsește, am să-i fac dreptate. Eram în Bucovina săptămâna trecută și strigam Duhul Sfânt într-un vas la mine, referitor la copii, să vii cu rugăciuni supărătoare. Adică am înțeles că trebuie să insist și să nu mă las până când, ca să nu l-aș deranja pe Domnul. Și Domnul mi-a promis că dacă vin așa, o să facă lucruri mari. Dar dacă nu deranjează rugăciunea mea, nu insistam, nu-i cu lacrimi, nu-i cu foc. Domnul, de ce face cu seagoiul? Și nu zice, mă rog, ce nu s-au de ce sunt la mine? Că nu-i cu toată inima rugăciunea, că nu-i cu credință, că nu-i cu foc, că nu-i cu zel. Dumnezeu din cer să ne umple de Duhul Sfânt. Și omul acesta stă la corbeturi și aștepta de chin. Domnul Iisus, în ce privește vechiare, vreau să spun. Când a fost pe final, a fost greu, i s-a întristat inima, o întristare ca de moartă, adică sufletul, și a luat trei dintre ucenici. Petru, Ioan și Iacob. Nu e așa că atunci când suntem în mare greutăți, am avea nevoie să ne sprijinească frate surorile? Când vine cald, când nu suni un copil, cu luatul asta, dar deamnă, știi ce face cu noi? Păi la ea la asta și pe noi ne pune să zic că uite-mă copilul cu tare. Dar ce are după acum? Împărțim adunarea cu vorbe? Normal, atunci trebuie să strângem rândurile, să ne rugăm împreună, să plângem împreună, că singurul care poate să scape pe unul din păcat e Domnul Iisus. Noi ea nu schimbă. Îi scoate doar nebunia, atât. Mustrare, scoate nebunia. Dacă vine Duhul Sfânt, îl scapă, îl scoate, îl aduce aici și acum e bucuria. Pe pământ e a noastră, a bisericii, a familiei și în cer e a Domnului. Domnul să fie lăudat! Și acolo, Petru cu Ioan, ce că de întristare au dormit. Și Domnul s-a întors și supărat pe ei. O dă ce, un ceas, n-a spus de vechea cu mine? Presupun de cuvintele astea că ucenicii se rugau și altă dată, cât un ceas. Sau poate se ruga mai mult dacă vedeți că un ceas nu putu ruga, nu? Ca o concluzie. Dar mustrarea mea a să o veni și din noi a găsit. Iar ea a mustrat. Domnul și-a continuat rugăciunea stăruitoare, supărătoare, fața Tatălui. Una din zile vorbeam cu una din fete și zic, poate nu ne dă Dumnezeu de gratis așa că ne cheamă Vasile, Ioan, Menuța, nu? Ni l-a Iisus, dar Fiul Său nu i-a dat de gratis. L-a lăsat să muncească vizima, să trudească, să transpire. Și la final, Tatăl a hotărât, acum e momentul să răspund la Fiul meu. Și zic, a venit un înger la întâlnit, i-a dat cu frate la film, dacă i-a ascultat, Dumnezeu s-a pregătit domnia pe veție. Iubiți mei, rai pregătit pentru noi. Domnul s-a dus să ne răspuns. Deci i-a răspuns. Amin. Și când a răspuns Dumnezeu la plângerea lui, o să-ți ia o tablă și scrie prorocia. Adică, din punct de vedere pentru noi, după ce ne vorbește, trebuie pus la inimă. A venit Îngerul în casa la Maria și ea a discutat cu Îngerul. I-a spus Îngerul, Doamnului Dumnezeu, dar ea a pus la inimă, scrie Biblia. Și se gândea, cât s-a gândit? Până și din adunare, a rugat Îngerul. Și în toate zilele vieții se gândea. Păi să vii la adunare, să-ți vorbească Dumnezeu. Și când ai ieșit pe urmă să uiți, înseamnă că n-ai spus pe tabla inimii. Că cel ce aici intră cuvântul la inimă, ăla, și dacă cineva mai supă tată, dacă cineva îl cinește, îi spune Domnul să vine cu mătăță, că intrați ceva de la Dumnezeu aici. Dar dacă nu a intrat nimic, cum ne-a făcut pe plac, poate intra pe când ești de aici. Și zici un cuvânt, bă, uite și la ăsta fără minte. L-au văzut. Da, când s-a intrat cuvântul aici, nu mai zice așa. Și cum zici? Domnul să aibă milă de ea. Domnul să-l cerceteze. S-a scris pe tablă. Eu zic Dumnezeu, scrie pe tablă prorocia. Acum noi nu avem cu noi câte o tablă. Dar tot avem o tablă. Inima. Și aici pe inimă am vrea ca Duhul Sfânt să ocupe să scrie ceva. Vreți? După aia, după ce-o scris, o zis, culcă-te că următorul pas, o zis, așteaptă. Vreau să mă întreb, ușoară așteptarea. Dacă dumneavoastră stați, mergeți la trei și să spune că la 3 și 20 vine și el vine la 5, ce faceți? Plecați,
Dacă ajungi la primare în gara, pleca 100%. Dacă vrei să ajungi la București, stați rătători, nu vă mișcați, că vreți la București. Dumnezeu le-a făcut păcăduință. Dar acum ne trebuie să ne așteptăm. Și așteptarea e grea. Că în timpul așteptării vine ispititorul. Ca ce la sau. Eu zic să aducă jertfă, să nu aducă jertfă până vine Samuel. Și era în așteptare săracul. Și Saul, Samuel venea, poporul fugea. Și oamenii, ce au zis? Băi, Samuel nu mai vine. Poporul pleacă și ce să fac? S-a grăbit și a adus jertfa. Și pentru că a adus, a avut un cuvânt greu.